Băi, de muscă! Urșii au devenit o prezență zilnică în stațiunile de pe Valea Prahovei, dar în ultimele luni sălbăticiunile au început să coboare în căutare de hrană spre câmpie. Așa s-a întâmplat sâmbătă seara, când un urs de aproximativ 70 de kilograme a ajuns pe DN1 în dreptul localității Paulești. Animalul a fost lovit în plin de un autoturism. La fața locului s-a deplasat echipa de permanență a Gărzii Naționale de Mediu, împreună cu un reprezentant al Agenției de Protecție a Mediului. Ursul a fost preluat de către un reprezentant AJVPS Prahova și predat la DSVSA Prahova. În ultima perioadă, astfel de incidente apar din ce în ce mai des, inclusiv în zona municipiilor Ploiești și Câmpina. În ultimele zile, mai mulți urși și-au făcut apariția în zonele Ploiești, Câmpina, Sinaia și Șotrile din Prahova. Un exemplar a fost filmat de camerele de supraveghere în timp ce inspecta curtea unei case. Iar la Măneciu, un cioban de 71 de ani a fost atacat sâmbătă de un urs și a scăpat cu viață datorită câinilor de la stână. Specialiștii Consiliului Internațional de Vânătoare spun că pentru a limita riscurile se impun soluții urgente. Ce se întâmplă acum e o situație care era de așteptat și care probabil se va dezvolta și ne vom mai întâlni pur și în foarte scurt timp, pentru că toate politicile din ultimii ani, ultimii 4 ani, legate de gestionarea populației de urs, de gestionarea ieșirii urșilor din habitat, au fost niște surogate. Populația este extraordinar de mare, probabil în spusele domnului ministru am înțeles că de cel puțin 4 ori mai mare decât populația normală pentru habitatul pe care România îl poate asigura. Pericolul ia amploare și din cauza turiștilor care hrănesc sălbăticiunile pe care le întâlnesc pe marginea șoselelor. Weekendul trecut, jandarmii argeșeni au amendat cu 500 de lei o femeie surprinsă în timp ce dădea de mâncare unui urs în zona Vidraru.